în acest aspect, quadratură Lilith-Pluton, da? Lucrăm pe zona de Lilith, dar transformarea omulețului o vedem mai ales acolo pe zona lui Pluton, da? Deci avem acum acest exercițiu, odată intrată, spuneam, Lilith în Scorpion, da, cu această quadratură la Pluton ne putem întoarce puțin în timp la vremea opoziției Lilith-Pluton, da? Opoziția Lilith-Pluton am lucrat cu ea în partea a doua anului 2022, ea s-a perfectat la grad exact, cum spunem noi, în decembrie 2022. Da, practic trecerea din 2022 în 2023 s-a făcut cu această opoziție Lilith-Pluton. Deci, dacă e să ne uităm la ciclul Lilith-Pluton, da, dacă vreți vă puteți duce mai în urmă, eu pentru seara aceasta am zis că, să spunem că ne uităm la momentul opoziției dacă vrem, nu m-am dus mai în urmă, da? Pentru că acum suntem la momentul la quadraturii a doua a ciclului, adică va urma conjuncția Lilith-Pluton când va ajunge Lilith în Vărsător. Da? Deci avem 1, 2, 3 semne, da? 3 semne înseamnă vreo 2 ani și ceva, până, deci în jur de 3 ani, 2025-2028, probabil că vom avea conjuncție Lilith-Pluton. Ne putem uita direct acum în carte, nu m-am gândit să mă duc până acolo, m-am gândit doar la exercițiul momentului. Ia să vedem, Lilith Vărsător mai devreme, 2027, da? Deci, în 2027, iată, m-am uitat altă dată, că am și notat aici, conjuncția Lilith-Pluton în august, prima săptămână din august 2027, dacă vreți, gradul 6, Vărsător, da? Că poate aveți planete și poate urmăriți tranzitul lui Pluton anul acesta, anul viitor, da? Anul acesta Pluton știm că intră în mișcare retrogradă de pe gradul 4, da? 3, am zis noi aici, gradul 3,49 intră Pluton în mișcare retrogradă, deci cu un orb de 2 grade față de poziția pe care se va produce conjuncția Lilith-Pluton, da? Deci, iată, deja ne-am uitat înainte, asta înseamnă că planetele care vor fi atrase în conjuncția Lilith-Pluton lucrează și acum, da? La vremea quadraturii Lilith-Pluton. Prin urmare, vorbim despre un exercițiu acum, da? Exercițiu de adaptare, ajustare de curs, de experiență, ajustare a personalității omulețului. Pentru că acolo unde lucrează Pluton, da, vorbim de un exercițiu de transformare. Mai mult sau mai puțin profundă, depinde cum lucrează omulețul. Omulețul lucrează profund, transformarea se produce profund, da? Omulețul lucrează la suprafață sau nu lucrează deloc, posibil să nu vedem un rezultat în acest proces de transformare. Prin urmare, cu atât mai mult putem avea în vedere ce se derulează acum și punem acolo un semn de atenționare, da, la vremea conjuncției să ne întoarcem acum, la acest moment, la momentul quadraturii și dacă vă ajută, după cum spuneam, să vă uitați la momentul opoziției care s-a lucrat, da, pe final de Rac Capricorn. Da, avem aici notiție, da, gradul 28. Gradul 28, Rac Capricorn. Da? S-a lucrat decembrie-ianuarie 2022. Luăm pentru Lilith un parcurs de 3 grade pe lună, deci putem considera chiar noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie 2022-2023. Sigur că dacă avem planete pe acolo, pe granița dintre semne, devine mai vizibil
exercițiul. Este important să avem în vedere din ce direcție vine exercițiul, în ce nuanțe energetice este el alimentat, pentru că, da, ceea ce este de interes pe granița dintre semne este alimentat acum și de Neptun și de Uranus. Acum însemnând anul trecut prin Neptun, anul acesta și prin Neptun-Uranus, da, anul viitor din nou prin Uranus și chiar Neptun, da. Deci planetele lente alimentează granițele dintre semne pe hartă, oricare ar fi aceste granițe dintre semne. Deci puncte de interes care se află pe granița dintre semne, plus minus 2, 3, 4 grade, da, sunt intens alimentate, da, sunt intens alimentate de planetele lente și iată acum și de participarea lui Lilith. Și de ce spun de transformarea omulețului? Da, pentru că cu Pluton, oricare ar fi semnul, oricare ar fi casa, când lucrăm cu Pluton, vorbim despre o transformare profundă, la care participă mai mulți factori de pe hartă care alimentează experiența, da? După cum o să vedem și în seara aceasta, mai mulți factori, adică ne gândim și la planetele rapide, ne gândim și la faze de lună nouă, lună plină, procesul este mai lung, Pluton lucrează 2-3 grade pe an, dus, întors și iară dus, da, direct, retrograd, direct. Segmentele de retrogradare ale lui Pluton se suprapun cu cel puțin jumătate de grad până la un grad, de la un an la altul sau de la un ciclu de retrogradare la următorul, deci ciclurile de retrogradare se suprapun, deci se lucrează, da, lent, profund, și atunci asta înseamnă că pentru acele 2-3 grade cu care lucrăm cu Pluton, da, pentru că se duce cât se duce înainte, cât înapoi, până la urmă rămân 2-3 grade activate, pentru aceste 2-3 grade vă dați seama că pe ciclurile anuale ale planetelor rapide, Mercur și Venus, ele vor fi alimentate la fiecare schimbare de semn. Da? De asemenea, Luna le alimentează în fiecare ciclu al fazelor lunii. Marte alimentează, da, prin tranzit pe jumate de cerc zodiacal, pe un an de zile, da, puțin mai mult de jumătate de cerc zodiacal, avem un ciclu de retrogradare a lui Marte de 6-7 luni, deci ceea ce Pluton alimentează în ritm foarte lent este stimulat în ritm rapid în mai multe etape, mai multe faze pe durata ciclului anual prin tranzitul planetelor rapide, da? La care se mai adaugă și Jupiter, care schimbă semnul în fiecare an și deci prinde oricum un aspect cu Pluton, care poate fi chiar în 3 pași. La care, da, ne mai uităm și la ce mai fac nodurile lunare și ne mai uităm și la faze de lună nouă, lună plină, care se potrivesc în raza de acțiune a lui Pluton. Prin urmare, cam așa am putea să ne uităm la un tip de experiență care se derulează sub, hai să spunem așa, activarea și coordonarea energiei plutoniene. Și în același mod vă propuneam să ne uităm și acum, chiar acum, da? Chiar acum, cum se produc activările, însă haideți să vedem ce spune aici Cristina. Da, Cristina spune că la mine clar se simte modelarea personalității a unor aspecte mai brute, orgoliu, impulsivitate, Pluto, casa 1, mai ales dacă e în casa 1, da, și Lilith casa 9, conjunct Uranus natal, deci vine la pachet și cu noi perspective de gândire. Da, la opoziția Pluton-Lilith a participat activ Saturn natal, gradul 29 Rac, ia uite ce a fost acolo, în casa 7. În 2022 a fost foarte mult despre transformarea relațiilor apropiate din familie. Întâi m-am domolit eu și apoi am văzut transformarea la exterior.
Da, iată că deja avem aici feedback constructiv. Sigur că da, vedem anumite transformări și anumite nuanțe de exercițiu. Acum, depinde ce facem fiecare dintre noi cu informația astrologică, da? Pentru că dacă ne uităm doar la exercițiu personal și ne ajutăm, să spunem, noi pe noi, în experiențele noastre de viață, poate nu este chiar atât de important să identificăm toți factorii care participă în experiență, da? Pe hartă, vreau să spun. Însă, dacă practicăm astrologie, dacă lucrăm cu alții și dacă mai lucrăm și consiliere folosind astrologia, atunci devine important să descoperim cât mai mult din tot ceea ce participă la alimentarea unei experiențe sau să spunem, să descoperim cât mai mult din contextul astral care susține, alimentează, da, și susține un anumit tip de experiență. Sigur că și la nivel individual, dacă ne uităm, ne ajută lucrul acesta, pentru că realizăm care sunt semnele de întrebare în exercițiu, de unde vin, din ce direcție, da? Deci este important să ne uităm la tot ceea ce alimentează. Adică aici, la exemplul Cristinei, în momentele respective la care la care ne uităm, cum au fost ele semnalate aici, ar fi important să vedem cum lucra Mercur la momentele respective, cum era stimulat, de exemplu, cum era stimulată planeta Mercur din harta natală, cum era stimulat Soarele la momentul respectiv. Dincolo de faptul că vedem cum au lucrat Lilith, Pluton și, da, cu Saturn, cum spune Cristina aici, este important să vedem nuanța de exercițiu prin Soare, dacă a participat, nuanța de exercițiu prin Mercur, Venus, dacă au participat, sau prin Lună, da? Dacă au participat, în ce sens au participat? Stimulate cu aspecte de la planetele din tranzit, chiar și de la alte planete din tranzit. Pentru că avem nuanța exercițiului de bază, la care vin nuanțe ale exercițiilor care se derulează, să spunem, într-un ritm mai rapid prin stimularea în tranzit. Pentru experiențe, să spunem așa, deosebite sau pentru a identifica culoare deosebite de acțiune, da? Mai folosim și progresiile care ne arată cât de aproape suntem de un punct de intensitate mai mare în fluxul unei experiențe. Da? Ok. Haideți să vedem cum lucrăm aici acum. Da, deci spuneam că aspectul perfect Lilith quadratură Pluton se formează pe 29 aprilie și vom vedea că în preajma acestui moment se produc niște activări suplimentare cu care, da, ar fi minunat să lucrăm, în sensul că, da, suntem puțin atenți la curgerea experienței și observăm, da, fluxul în care se alimentează lucrurile. Mai un pic să verific aici dacă suntem pe unde trebuie. N-am verificat, da, suntem pe unde trebuie. Ok, deci 29 aprilie. Haideți să vedem, puțin înainte de 29 aprilie, adică începând cu 21-23 aprilie, da? Haideți să vedem mai întâi activarea în sine, da? Va lucra Soarele. Deci, ca idee, acum în primăvară, vară, când planetele vor intra în Taur, vor lucra cu Lilith Pluton, da? Până la quadratura Lilith Pluton, vor lucra mai întâi cu Lilith, apoi cu Pluton,
După quadratura Lilith, Pluton la aspect perfect vor lucra mai întâi cu Pluton și apoi cu Lilith. Da? Deci suntem da, înainte, cu o săptămână înainte de aspectul perfect, Lilith-Pluton, da? Soarele intră în această ecuație cu opoziție la Lilith și quadratură la Pluton după ce intră în Taur. Da? 23 aprilie, da, soarele lucrează mai întâi opoziția la Lilith, apoi quadratura la Pluton. Ce este interesant este că în această perioadă participă și Marte. Da? Participă și Marte din da, Marte trece din Rac în Leu, încă Marte este încă în etapa a treia a ciclului său de retrogradare, este în mers direct pe segmentul pe care a retrogradat până la gradul 7 Leu, da? Deci Marte reface a treia oară aceste aspecte, quadratura la Lilith pe 26 și opoziția la Pluton pe 27 aprilie. Deci Marte lucrează într-un ritm mai lent decât lucrează Soarele, este la al treilea rând de aspecte. Ne uităm imediat, caut imediat și vă dau aspectele anterioare din ciclul retrogradării, dar să înțelegem mecanismul, da? Și pe acest fond, da, Soarele va construi mai întâi quadratura la Marte pe 21 aprilie, după care lucrează cu Lilith-Pluton pe 23 aprilie, după care Marte intră și strânge aspectele cu Lilith-Pluton. Da? Deci, planetele vor lucra, planetele rapide, da, dacă vorbim așa, da, Soare, Mercur, Venus vor lucra din Taur, opoziție la Lilith și quadratură la Pluton. Marte din Leu lucrează diferit, da, opoziție la Pluton și quadratură la Lilith. Și aceste colaborări se derulează pe fondul staționării lui Pluton, pentru că Pluton va intra în mișcare retrogradă pe 4 mai de pe gradul 3,49, spuneam. Deci aceasta este o nuanță foarte interesantă în exercițiu, da? Pentru că vorbim de planeta lentă, staționară, care participă la aceste colaborări planetare. Este interesant pentru că atunci când o planetă lentă este în această fază de staționare și participă, este, da, prinsă în aspecte exacte cu planetele mai rapide, noi, dacă participăm conștient la acest flux energetic, noi putem gestiona energia planetei lente, ca să spun așa, cu mai mare liber arbitru, da? Energia planetei lente este cumva într-o stare, am mai zis eu așa, de imponderabilitate energetică, da? Adică noi putem direcționa energia respectivă mult mai ușor prin alegerile pe care le facem, prin felul în care noi alegem să participăm în experiență. Deci, iată că avem aceste nuanțe, da? Până la momentul 4 mai, când Pluton intră în mișcare retrogradă. Și mai avem aici o idee de luat în calcul și da, este o idee faină de exercițiu personal, și anume 20-21 aprilie, când spuneam că Soarele face quadratura la Marte și apoi construiește quadratura la Pluton, da? Practic Soarele mediază opoziția Marte-Pluton, Luna face conjuncție cu Pluton, da? Deci avem o, să spunem așa, o doză suplimentară, da, de intensitate a fluxului energetic, da? Pentru că Luna participă, da, deci ea este conjuncție pe planeta lentă, pe Pluton, da? Asta o putem folosi, eu știu, cel puțin într-un mod, și anume că
atunci când avem aspecte exacte între planete și Luna participă în aspect prin conjuncție cu unul din capetele aspectelor, da? Ea susține procesul de conștientizare în fluxul experienței. Deci, fiind conjunctă cu Pluton, noi putem să avem o percepție mai clară sau mai puternică, da? Care să ne atragă atenția asupra exercițiului pe care îl derulăm cu planeta Pluton, acolo, la început de vărsător, da? Deci, și haideți să ne oprim puțin aici și vă aștept în continuare, da, cu ideile voastre. Vorbim, da, de primele 4 grade vărsător. Pluton a intrat la prima intrare în vărsător până la, sau hai să spunem că anul trecut a intrat până la gradul 2 vărsător și a retrogradat. Acum 2 ani a intrat până la 0,22 vărsător, unde pe acest 0,22 vărsător a avut loc conjuncția Jupiter-Saturn, da, decembrie 2020, ianuarie 2021. Deci, noi experimentăm, trăim în viața noastră episoade de experiență activate din când în când, da, foarte importante pe acest început de vărsător. Acolo am avut conjuncția Jupiter-Saturn, într-un moment în care, da, 2020 a fost cu conjuncție Saturn-Pluton, ianuarie 2020, au fost 3 conjuncții Jupiter-Pluton în anul acela, da, și final de an 2020, care știm ce a însemnat pentru noi, da, început de 2021, o conjuncție Jupiter-Saturn, pe primul grad vărsător, care a alimenta o schimbare foarte importantă de viziune, de concepție asupra vieții noastre, pentru fiecare dintre noi, prin casa pe care s-a așezat. Da? Deci, după acel moment, a urmat, da, 2022, 2023-2024, intrarea lui Pluton, măturând punctul conjuncției Jupiter-Saturn, și acum, da, apoi am avut 2022, decembrie 2022, opoziția Lilith-Pluton pe final de rac Capricorn, intrat apoi, da, Pluton pe vărsător. Deci am experimentat acolo și acum experimentăm acest exercițiu și vom experimenta pe gradul 6 vărsător conjuncția Lilith-Pluton. Cumva ne-ar fi de folos să ne uităm la exercițiul pe care îl putem recunoaște, pe care îl derulăm sub energia lui Pluton și acolo, la început de Scorpion, unde lucrează Lilith, acolo se alimentează un soi de exercițiu personal care presupune a lucra profund, a face niște ajustări interioare prin experiențe care se derulează în simbolismul casei, da? Experimentând acolo, reușim să deblocăm, să spunem așa, exercițiul de sub energia plutoniană pe început de vărsător. Acum este o fază de desțelenire, dar este acea desțelenire care ne duce în materializare rapidă, în concretizarea rezultatului. Este a doua quadratură Lilith-Pluton, urmează conjuncția Lilith-Pluton, da? Deci ceea ce noi mișcăm acum, depășind niște bariere care țin foarte mult de chiar orgoliu, cum spunea Cristina, vorbim de Scorpion, da? De puterea interioară pe care o gestionăm fie în direcția controlului, fie în direcția
mobilizării interioare pe drumul nostru, da? Și atunci se pune problema să observăm cât suntem în control, cât vrem să controlăm și să ieșim de acolo, să ne ducem în nuanța constructivă în care folosim puterea interioară pentru a ne mobiliza în variantă constructivă. Și în felul acesta realizăm transformarea care susține experiența de la început de vărsător sub energie plutoniană. Este o idee de lucru, dacă vi se pare potrivită, vă îndemn să experimentați, să observați, să vă culegeți propriile conștientizări, propriile observații, vedeți ce și cum puteți face cu ele, da? Astfel încât să construiți în această perioadă, da? Sau cel puțin să nu demolați, da? Să nu alunecați în energia conflictuală, să nu alunecați în manipulare, în control, în scenariul vostru, da? Vedeți, dacă nu cumva vă țineți cu dinții de un anumit scenariu, de o anumită poveste, de anumite idei pe care le considerați valabile și poate că le-ați depășit, da? De anumite repere care vă constrâng și poate că nu mai aveți nevoie, poate că vă puteți mișca mult mai liber dincolo de acele repere. Ideea asta de control, noi o putem manifesta foarte periculos chiar asupra noastră. Da? Bun, să vedem ce ați mai spus aici. Tot Cristina, ia uite ce activ este Cristina aici. La mine se vede clar exercițiul de domolire a ego-ului, a unui fel de a fi și gândi, de a trăi viața pur materialist, cum era până în 2020. Apoi s-au deschis enorm diverse etape, alte grupuri de oameni, alt job, apelarea la intuiție și mecanisme spirituale. Practic am descoperit o altă lume, da. Cam așa. Da, conjuncția Jupiter-Saturn, acolo pe prima jumătate de grad vărsător, anunța o lume nouă. Da? Acum, era important să lucrăm cu cele două energii, da? Adică să ne deschidem mintea ca să asigurăm extinderea conștiinței. Nu putem extinde conștiința dacă nu avem mintea deschisă, să lucrăm cu repere noi. Și în același timp, energia de tip Saturn presupunea, da, implicare, a lucra cu instrumentele, nu doar a face cunoștință cu instrumentele. Da? Bună și Elena, ia uite, eu am doar nodul nord la grad 6 vărsător, minunat, primesc tot potențialul pe care îl pot gestiona în varianta constructivă, deci minunat. Da, deci, da, bine, noi între timp lucrăm, nu are rost să proiectăm acum, pentru atunci, da, niște idei de lucru. Important este că o conjuncție Lilith-Pluton poate să desțelenească foarte mult, să-i spunem, energie creativă, poate să alimenteze acea putere interioară într-un sens foarte constructiv, creativ, da? De asta este important ca omul să lucreze cu sine, să-și deschidă mintea între timp, pentru că lucrăm cu Pluton pe energii de vărsător, adică lărgirea orizontului, hai să spunem așa, foarte larg, da? Lărgirea orizontului, ca să nu punem acum bariere de înțelesuri, și atunci cu cât ne deschidem mai mult pe parcurs și lucrăm cu repere noi, cu informații noi, cu oameni noi, cu atât mai mult vom folosi constructiv acea energie a conjuncției Lilith-Pluton, da. Sigur, deci se poate specula foarte mult, se pot dezvolta tot felul de teorii și la nivel macro, vom vedea între timp, poate ne mai înțelepțim și vom vedea totul cu alți ochi, da? Bun, haideți să mai vedem
în continuare, după intrarea lui Pluton în mișcare retrogradă, la câteva zile, Mercur va lucra, da, cu quadratura Lilith-Pluton. Deci iată că și Soarele și Marte și Mercur vor lucra în acest aspect, în aceste condiții de intrare a planetei Pluton în mișcare retrogradă, da, înainte staționar către retrograd, da, și după intrarea în mișcare retrogradă la câteva zile, deci practic Pluton va fi acolo, staționar, și înainte și după, adică și la aspectele cu Soare, Marte și la aspectele cu Mercur. Da? Mercur va lucra în același mod, da? Adică în același mod ca și Soarele, cu quadratură la Pluton și opoziție la Lilith, pe 12-13 mai. Da? Deci la o săptămână după momentul matematic de intrarea lui Pluton în mișcare retrogradă, după care Mercur va lucra quadratura cu Marte pe 18 mai, da? Deci avem această, să-i spunem, da, colaborare Marte, Lilith, Pluton, da? Marte, Lilith, Pluton, alimentată din Taur de tranzitul planetelor, da? Pentru că Marte având un mers mai lent decât Soare, Mercur, Venus, da? Colaborarea Marte, Lilith, Pluton, să spunem, cu orb va fi mai extinsă și timp în care Soarele, Mercur vor lucra din Taur, da? Cu opoziție la Lilith, quadratură la Marte, quadratură la Pluton. Haideți să vedem ce face Venus. Venus lucrează în două etape, pentru că la momentul acesta, aprilie-mai, când lucrează Soarele, Marte și Mercur, Venus va lucra încă în ciclul retrogradării, etapa a treia, da? Va lucra sextil la Pluton și deci o inconjuncție la Lilith. Da? Asta 6 mai, 8 mai, deci simultan, da? Simultan, putem considera simultan cu planeta Mercur, da? Am văzut, final de aprilie lucrează Soarele și Marte, început de mai lucrează Venus și Mercur, așa cum am văzut, după care în iunie Venus ajunge și ea la quadratură Pluton opoziție Lilith, da? 19 iunie quadratura la Pluton, 15 iunie opoziția la Lilith. Ideea este că atunci pe 15 iunie, da? Bine, noi mai vorbim între timp, atunci pe 15 iunie, când Venus va face opoziția la Lilith, vom mai avea două aspecte la grad perfect, Marte quadratură Uranus și Jupiter quadratură Saturn. Da? Jupiter, la ieșirea din Gemeni, va face quadratură cu Saturn, cu Neptun și va media opoziția axa nodurilor. Da? Bun, și dacă mai vrem, vă mai dau câteva date și pe urmă haideți să lămurim nelămuririle, da? Dacă mai vrem, Jupiter va lucra cu inconjuncție la Pluton pe 24 iunie, da? Adică Jupiter, da, va trece din Gemeni în Rac, după ce va lucra, după cum spuneam, quadratura la Saturn, va media axa nodurilor și între timp, da, va face și quadratura la Neptun. După care, da, va face această inconjuncție la Pluton 24 iunie, simultan cu trigon la Jupiter, da, din Rac. Trigonul la Jupiter, la momentul inconjuncției cu Pluton, da, la inconjuncție lucrăm cu orb mic, maxim 2 grade, putem considera un orb de 7 grade pentru trigonul la Lilith. Trigonul la Lilith la grad perfect va fi pe 29 august. Cam astea sunt reperele pe care vi le-am extras eu ca să lucrați dacă vreți. Da, proiectați pe hartă și vedeți, da, vedeți cum vă alimentează
da, cum vă alimentează harta acestei colaborări planetare pentru a folosi cât mai profitabil energetic acest interval de timp.